pe care trebuie să o interpretezi, să o asumi, să o trăiești. Visul pentru Freud și toată zona viziunii în general este un univers în care intri, din care nici să nu mai poți să ieși. El are o anumită realitate obiectivă. Deci Jung, cu acest tip de discurs, descoperă un nou teritoriu al realului, care nu e nici cel al corpului, al senzațiilor, nici cel al ideilor, nici cel al simplei emotivități, ci este un univers în care se întâlnesc toate astea, căpătând chip. E un univers de tip oglinzi, în care se reflectă și lumea de jos și lumea de sus și se întâlnesc într-un spațiu comun care are autonomia și autoritatea lui. Descoperind acest nivel al realului, Jung descopere, sau vorbește și despre o metodă care să te ajute să cunoști acest nivel. Pentru lumea simțurilor ai simțurile, pentru idei ai mintea, pentru asta ai imaginația. Dar imaginația e un cuvânt echivoc, pentru că imaginația poate să dea, mai ales în limba română, dar și în alte limbi, ce-ar interpreta eu imaginația poate să dea senzația că trimite la închipuire, la ceva care e o fantasmagorie. Ori nu despre acest tip de imaginație e vorba. Pe de altă parte, există în cultura europeană și în culturile orientale o tradiție a deosebit între imaginația pasivă și imaginația activă, respectiv între imaginațio vera, care este cea care e un instrument de cunoaștere, și imaginația care e un instrument divagatoriu. E o distinție pe care au făcut-o și mari figuri ale culturii occidentale. Voltaire vorbea despre o imaginație pasivă și una activă și stabilea ca o funcție diferite. Coleridge vorbea despre fancy, pe de-o parte, și imagination, pe de alta. Dar și în Orient, Grigorie Palama, un autor mai puțin frecventat, vorbea despre imaginație omenească și imaginație divină. Și imaginația divină e un tip de imaginație care seamănă cu imaginația lui Dumnezeu când a creat lumea. Deci nu e o imaginație care închipuie lucruri, ci o imaginație care descoperă lucruri, care le pune pe masă, le înființează. Și ăsta este instrumentul cu care lucrează